Astăzi, motocicleta m-a purtat într-un loc unde liniștea orașului ascunde o poveste teribilă. O poveste despre suferință, pierdere și o istorie care nu trebuie uitată. Auschwitz, locul unde milioane de vieți au fost curmate într-un mod care încă ne cutremură. Voi încerca să fiu martor și să aduc aici respectul și memoria celor care nu mai sunt printre noi. Înainte să pășim în zona lagărelor, trebuie să înțelegem cine au fost oamenii care au trăit pe vremuri aici. O comunitate evreiască, bogată în tradiții și cultură, cu o viață plină de sens, familie și speranță. Acest centru păstrează artefacte, povești și amintiri ale acestei lumi care aproape a dispărut. Fiecare fotografie, fiecare obiect este o mărturie a unei vieți care a fost brutal întreruptă. Este important să cunoaștem cine erau ei pentru a înțelege mai bine tragedia care a urmat. În centrul orașului, această biserică înaltă și liniștită este martoră a multor epoci. A văzut oameni veniți la rugăciune, dar și vremuri de frică și disperare. Biserica Adormirea Maicii Domnului. Lăcașul acesta ne amintește că în acest oraș au trăit oameni din toate credințele, iar credința a fost adesea singura lor mângâiere în vremurile întunecate. Plimbându-mă pe aceste străzi, centrul vechi al orașului, e greu de imaginat că s-au petrecut unele dintre cele mai întunecate pagini ale istoriei aici. Astăzi, viața pulsează, oamenii râd, copiii se joacă, iar orașul pare să fi învins trecutul. Dar liniștea asta este doar un voal sub care se ascunde o tragedie care nu trebuie uitată. Auschwitz 1. Această poartă cu inscripția Arbeit macht frei, adică munca eliberează, este ironia crudă a unui sistem care a distrus vieți și speranță. Ea marchează intrarea într-un spațiu al suferinței, un loc unde oamenii erau despărțiți de tot ce au iubit și forțați să lupte pentru supraviețuire într-un coșmar zilnic. În interiorul acestor ziduri de cărămidă găsim rămășițele vieții celor care au fost odinioară aici. Pantofii uzați, valizele cu nume scrise de mână, ochelarii sparți, toate acestea nu sunt doar obiecte. Sunt mărturii ale oamenilor care au trecut prin această groază, oameni cu povești, cu familii, cu vise, dar care au fost zdrobite. Este greu să găsim cuvintele potrivite pentru a descrie locurile unde atât de mulți și-au pierdut viața. Camerele acestea, care par acum doar niște ruine, au fost scenele unor tragedii de neimaginat. Zgomotul tăcerii este apăsător, dar aerul parcă păstrează încă ecoul suferinței. Auschwitz 2, Birkenau. Aici totul capătă o dimensiune și mai mare, dar și mai rece. Șinele acestea au adus milioane de oameni spre un sfârșit crunt. Pe această rampă, medicii naziști decideau în câteva secunde cine va trăi și cine va muri. Iar pentru mulți, această poartă a fost ultimul lor orizont. În aceste barăci mici, cu priciuri de lemn, sute de oameni erau îngrămădiți, fără căldură, apă sau hrană suficientă. Condițiile erau inumane, iar zilele treceau într-o luptă continuă pentru supraviețuire. Imaginați-vă spațiul îngust și frigul care pătrundea adânc în oase. Monumentul internațional este un monument solemn, dedicat tuturor celor care și-au pierdut viața la Auschwitz. Este o chemare la memorie, dar și la responsabilitate. O promisiune că nu vom uita și nu vom permite ca astfel de orori să se repete. Plec cu un nod în gât, dar și cu o greutate pe suflet, dar cu un jurământ. Să țin vie amintirea acestor locuri
Ne dorim să învățăm din trecut și împreună să fim mai buni. Aceasta este cea mai puternică lecție pe care o putem primi. Neața, dragilor! Doamne, neîntors am dormit, neîntors. Hai să coborâm să vedem ce avem la micul dejun. Avem timp doar între 7 și 9 să mergem la micul dejun, deja e 8. Ne uităm și dacă e ok motorul în parcare și vă arăt ce specialități pot să aleg la micul dejun. Hai să vedem. Am luat niște ouă cu șuncă. Am aici o ruladă foarte interesantă. Hai să vedem cum e. Hai să vedem rulada asta cum e. Cu brânză, cu salată. Foarte bună. Am văzut că au și plătite. Ele deja s-au umplut. Toată lumea la micul dejun. Termin partea asta și mă duc și eu. Vreau și plătite, că n-am putut să-mi iau și plătite. Iau neapărat. Cu tot cu Nutella și cu ceva gem de mere. Plătită. Foarte bună. Foarte bună. Hai să facem și o cafea. Hai să savurăm și cafeaua. În drum spre Auschwitz, uitați câte autocare sunt în spate. Ia uite. Pe partea aia sunt autocare și peste drum sunt autorulote acolo. Se anunță foarte multă lume. Ați văzut deja intro-ul cinematic. Știți despre ce e vorba. Mergem să scanăm biletul și intrăm. Așa arată intrarea. Să intrăm pe porțile astea și e coadă acolo. Coadă! Deci am ajuns mai repede și nu pot să intru decât peste o oră. Am zis că poate se poate, dar așteptăm. Foarte multă lume aici. Așteptăm. Doar ce am trecut de security și acum stăm la coadă să ne preia ghidul, să putem să intrăm. Mare coadă. Foarte multă lume. Noi o să începem la ora 3 fix. Mai avem de așteptat. Puțin. Mă simt ca aia care lucrează la Mac. Ne-a venit ghidul. Ia uite, el e ghidul nostru. Hai să vedem. Prima oară o să auzim numele victimelor și după aceea o să începem ghidul oficial. Și vizita oficială. Hai să vedem. Foarte dubios prin tunelurile astea. Stai să te gândești că aici au murit peste 1 milion de oameni. Lumina soarelui te încălzește un pic, da? Nu-i destul. Pe tot parcursul tunelului aici pur și simplu au rostit numele în continuu.
Am ieșit așa ca într-o curte interioară. Un traseu foarte bine definit. În continuare se aud numele victimelor. Greta Hakowa, Marianna Dolsz, Salomon Ibsen, Elżbieta Gansova. Dacă ar fi să rostească în continuu numele victimelor, ar trebui să dureze, după calculele mele, undeva la peste 25 de zile non-stop. Doar să rostească numele tuturor victimelor. Terminat tunelul. Acum trecem printr-un parc și încep să vadă primele clădiri. Acolo. Ne-a adus să vedem un video, ca într-un fel de cinema. Hai să vedem despre ce e vorba. Așteptăm să înceapă filmul. Ne spunea ghidul acum că aici erau spânzurați cei care încercau să evadeze și stăteau exact în fața barăcilor unde erau scoși zilnic să fie numărați și să-i vadă pe cei spânzurați ca să le fie frică. În barăcile astea locuiau chiar și mai mult de 700 de deținuți, de oameni. Dacă n-aveau loc, dormeau în pod, în subsol, unde apucau. Acum ne lasă să vizităm una dintre barăci. Vedem ce e înăuntru. Așa ajungeau imediat după ce veneau în Auschwitz și îi spălau, inclusiv iarna. După care erau fotografiați și le se scria naționalitatea și numărul. Așa erau marcați, ca să știe că fac parte din acest lagăr. Astea erau semnele de marcare în funcție de dacă erau criminali, prizonieri politici, homosexuali, evrei și așa mai departe. Și astea erau hainele în care se îmbrăcau, foarte subțiri, și ne spunea ghidul că foarte mulți dintre ei mureau de frig pentru că hainele astea nu țin absolut deloc de cald. După aceea le făceau poze și îi rădeau în cap pe toți. Deci holul acesta este plin cu poze. Atât în partea asta, cât și până la ieșire. Incredibil. Uite. Fermier, profesor, doctor. Studenți. Inclusiv copii. Și aici sunt câteva dintre hainele lor. Incredibil. Incredibil. Asta este o fotografie cu victimele experimentului doctorului Mengele.
Așa arătau camerele cu paturi suprapuse. Cei care aveau noroc aveau paturi, că nu toți aveau paturi. Aici se spălau femeile care erau obligate să se dezbrace înainte să fie executate. Și acolo era toaletă. Incredibil. Și acum mergem în subsol să vedem cum arată celulele. Erau 2 sau 3 tipuri de celule în care erau închiși. Foarte multe celule și foarte mici aici. Spune că n-ai voie să faci poze pentru că nu prea ai loc. Oamenii intră și iasă. Nu prea era nimic de fotografiat, celulele erau goale, doar că unele dintre ele erau atât de mici încât trebuia să intri în patrulab în ele și să stai acolo. Erau făcute doar ca să-i umilească și în celelalte care erau mai mari îi țineau pe prizonierii pe care îi infometau. Aici se dezbrăcau și își lăsau hainele înainte să iasă în curte unde îi împușcau. Aici la zid. Aici e zidul. Aici. Prima oară îi dezbrăcau ca să nu aibă de lucru după când îi cărau. Unele dintre baracile, așa se numeau barracks, erau cu specific medical, dar se spune că cele care erau cu specific medical erau de fapt săli de așteptare pentru crematoriu, pentru că nu primeau absolut niciun tratament, ci erau lăsați să moară în mare parte. Ultimele, cele 21-29, groaznic. Exact așa este. Cei care nu-și vor aminti trecutul sunt condamnați să-l repete. Și aici este harta cu toate lagărele care au existat. Extrem de multe. 1.100.000 de evrei au fost omorâți până în 1942. Undeva la 150.000 de polonezi, dar evreii au fost aproximativ 90% din victime în lagărul de aici, din Auschwitz. Aici este o urnă cu rămășițe de la cei incinerați între 1940 și 45, până în ianuarie 45, când Armata Roșie a eliberat tot lagărul. O frază groaznică spusă de ministrul Justiției pe vremea naziștilor. Își doreau doar ca evreii să fie exterminați. Asta era dorința lor. Această imagine ilustrează evreii care au fost deportați din Ungaria. Mi se pare incredibil cum am ocazia să calc unde atâtea milioane de oameni au murit. Au fost peste 1 milion. Atâția oameni au fost deportați în Auschwitz din toate țările astea. Mulți dintre ei au venit aici la Auschwitz și au stat mai puțin decât pot eu să vizitez astăzi, ca și timp.
Toți cei care ajungeau aici puteau să-și ia bagaje în jur de 20 de kilograme la ei și ajungeau să lase bagajele. Am aici o fotografie. Să lase bagajele pe peron și să nu le poată lua cu ei. N-am cuvinte. Nu știu dacă pot să vă explic mai mult decât ceea ce este vizual aici. Asta era crematoriul numărul 2 și aici e crematoriul numărul 3. Așa se făcea pe peron selecția celor care ajungeau aici. Aici se pregăteau pentru a fi selectați. Mulți dintre ei încă aveau speranța că pot să iasă de aici. Și așa arăta după ce selecția a fost făcută. În trenul din stânga erau cei care veneau și în trenul din dreapta le băgau bagajele, pe care nu mai ajungeau să le vadă niciodată. Aici se văd scările, cum au fost folosite de atât de mulți oameni. Aici este una dintre puținele imagini unde arată, se poate vedea cum ardeau cadavrele în aer liber. Naziștii nu vroiau să existe dovezi cum că ar face acest lucru și fotografia asta se pare că este făcută ilegal și este una dintre puținele dovezi. Aici este o machetă a crematoriului numărul 2. Cum arătau multiplele camere de ardere din crematoriul numărul 2. Și așa arătau camerele de gazare. Tot din crematoriul 2. Aici putem să vedem recipientele, canistrele în care era ținut gazul pentru camera de gazare. Foarte multe. Extrem de multe. Prea multe. Așa era păstrat părul, mare parte de la femei pe care îl foloseau. Deci făceau din păr inclusiv carpete. Incredibil. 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 Aici o grămadă de ochelari care au rămas. De la toți care au fost închiși aici. Obiecte personale care au rămas. O grămadă. Perii de păr. Papuci. Haine. O grămadă de proteze. O grămadă de vase. Prea multe vase. Și munți întregi de încălțăminte. Efectiv, munți întregi. Peste 1,1 milioane de oameni, deci peste 2 milioane de perechi de bucăți, încălțăminte. Toată camera asta e plină cu încălțăminte. Și încălțăminte de copii.
Fără cuvinte. Și o grămadă de bagaje. Foarte multe bagaje. Ăsta, cel mai probabil, a aparținut unui fost doctor. Acolo în capăt era biroul comandantului SS. Chiar în capăt de tot. În capătul tunelului de sârmă ghimpată și electrificată. Aici a fost omorât prin spânzurare primul comandant SS când s-au descoperit tot ce s-a întâmplat la Auschwitz. După ce a fost eliberat. Și acum o să intrăm într-o cameră de gazare și unde a fost și crematoriu. Ne-a rugat ghidul să păstrăm tăcerea și nu voi vorbi în interior, doar o să vă arăt imagini. Și asta a fost la Auschwitz-Birkenau 1. Acum ne așteaptă ghidul în parcare. O să fie un autobuz gratuit, adică inclus în bilet. Și vom merge la Auschwitz 2, cel care a fost construit de către naziști. Special. Am caput. Pentru că Auschwitz 1 a fost o cazarmă militară poloneză care a fost folosită ca și... Ce a fost folosită? Nu e loc de cuvinte, trebuie să simțiți locul acesta. Dacă vreți să veniți, e altceva când vezi cu ochii tăi, cu totul altceva. Așa arată intrarea la Auschwitz 2. Mi-a adus autobuzul în spate să vă arăt poarta principală, poarta veche principală la ieșire. Să vedem acum ce ne spune ghidul. Wow, imens aici. Imens. Câmp. Câmp. Cât vezi cu ochii câmp. Absolut imens cât spațiu poate fi aici. Ce-s liniile de cale ferată pe care veneau trenurile. Acolo mai în față e locul unde cel mai probabil debarcau, unde am văzut pozele de la Auschwitz 1. Deci lăsau bagajele și unde începea selecția. Da. Și aproape la fel de lung și pe partea cealaltă, pe partea stângă. Ia uitați. Acolo grupul ăla de oameni. Uitați cât e în față. Ia uitați.
Uite cât e în față. Să mă opresc o secundă. Uite cât e în față. Nu-i vezi capătul. Wow. Wow. E și soarele în față și mi-e greu să văd. Dar e imens. Efectiv imens. Imens. Atât am reușit să merg. De când am intrat, e de jur împrejur. Aici deja se intră pe platforma de selecție. Asta e aici. Șinele și platforma. Iar în partea cealaltă așteptăm să treacă acești oameni, acest grup. Partea cealaltă e poarta. Chiar aici, în spatele meu. Nu, deci nu ai cuvinte, efectiv. Să mergem să vedem ce spune ghidul. Câte trenuri au trecut pe aceste șine? Cam așa ajungeau pe platforma de selecție. În vagoane de genul ăsta. Teren cât vezi cu ochii, efectiv. Cât vezi cu ochii. Și eu stau aici chiar pe liniile de tramvai. De tren. Aici se află monumentul unic în lume, pentru că aici este locul unic în lume unde au fost omorâți atât de mulți oameni. Este monumentul memorial. Aici se termină liniile de tren. În spate, unde sunt toți acei oameni, a fost crematoriul 1. Și aici a fost celălalt crematoriu. Ambele par a fi distruse, dărâmate, căzute. Și ultimele turnuri sunt aici chiar la limita cu pădurea, copacii. Aici. Aici. Aici se pot vedea stâlpii care continuă în linie dreaptă de acolo de la poartă până aici. Acesta este monumentul memorial, construit în 1967. Deci, la aproximativ 22 de ani după terminare, după eliberare. Multă energie, multă energie. Și textul de la monumentul memorial, ca omenirea să țină minte că naziștii au omorât peste 1,5 milion de oameni, femei, bărbați, femei, copii, majoritatea evrei, dar și din alte țări din Europa, între 40 și 45. Și sunt scrise în foarte multe limbi.
Am găsit și limba română. Aici au tradus hitleriștii, nu naziștii. În doar 5 ani. Incredibil. Incredibil. Îmi spunea ghidul acum că locul ăsta, cele 2 crematorii de la Auschwitz II Birkenau, mai era denumit, partea de crematoriu mai era denumit și fabrica de moarte. Pentru că era un proces, ca un proces industrializat, era atât de bine realizat cu pași concreți, ca să omoare cât mai mulți oameni. Asta a mai rămas dintr-unul dintre crematorii și din camerele de gazare. Că erau împreună construite. Asta e tot ce a mai rămas din ele. Nu am reușit să aflu de ce sunt dărâmate, că au dărâmat intenționat atunci, în perioada aceea, sau din lipsă de fonduri, atunci când a fost transformată în muzeu, nu au mai fost îngrijite. Așa arată sala de spălat. Haine, rufe, ce spălau ei aici. Cu foarte puțină apă, ne spunea ghidul. Extrem de puțină apă. Și așa arată toaletele. Să filmăm doar prin geam, că nu putem intra. N-avem foarte mare lucru de ce vedea. Acum intru într-o baracă unde erau ținute femeile prizoniere. Foarte mică, ia să vedem. De o cămăruță. Nu-i lumină? Și aici dormeau. În aceste spații, într-un spațiu ca ăsta, care are 3 etaje, sus, mijloc, dar și jos, pe pământ, trăiau 4, 12 femei. Și așa arată toată baraca. Pe o parte și pe alta. Două rânduri. 1, 2 secțiuni. 2. Fără toaletă, fără WC, fără spălat, fără schimbat de haine, fără nimic. Pe pancardă aici afară scrie că barăcile astea se numeau barăcile morții. Trebuie să recapitulăm puțin tot ce am văzut astăzi. Și probabil ce o să vedem și mâine. Suntem în locul unic de pe planeta asta unde au murit cei mai mulți oameni. Din fericire am ocazia să mă aflu aici. Din nefericire, mai bine n-ar fi existat. E efectiv cât un sat. Doar picioarele doar plimbându-mă pe aici. Nu-mi pot imagina, nu pot să-mi dau seama prin ce au trecut oamenii ăștia când au intrat pe poarta asta din spate. Oare ce gândesc toți turiștii care trec pe aici zilnic? Dacă ar fi să trag linie, cel mai important lucru la care mă pot gândi este că
Sunt liber să aleg ceea ce vreau să fac. Nu trebuie să aleagă nimeni pentru mine. Sunt liber să votez, sunt liber să mă duc unde vreau, sunt liber să-mi aleg apa pe care o beau. Și pot să mă duc să-mi cumpăr apa pe care vreau să o beau. Oamenii ăștia aici așteptau ploaia ca să aibă apă. Se deshidratau, făceau diaree și foarte mulți dintre ei, sute mii, zeci de mii, mureau din cauza pandemiilor care se răspândeau în barăcile alea infecte. Nici liniștea, nici muzica de pe fundal cred că nu pot să redea senzația de aici. Deși zumzetul oamenilor, voi nu l-auziți din cauza lavalierei, dar zumzetul oamenilor e peste tot. Plin de turiști. Toată lumea vrea să vadă, toată lumea vrea să simtă. Probabil puțin înțeleg, puțin își pot imagina ceea ce a fost aici. E o oportunitate să poți să atingi șinele astea care au trecut mii de vagoane de tren, sute de mii, nici nu știu ce număr. Dacă aveți ocazia, vizitați, dragilor, acest loc. Simțiți emoția, simțiți ceea ce se află aici și să sperăm că niciodată cât va mai exista planeta asta nu se va mai întâmpla ceea ce s-a întâmplat aici. Vă mulțumesc că v-ați uitat astăzi la acest vlog. Dacă v-a plăcut, lăsați un share, un comentariu, un gând de bine. Sau împărțiți-l și cu un prieten drag. Cu toată emoția de aici vă spun, viața e frumoasă, trăiți-o liberi. Până mâine, ne vedem cu bine. Pa, pa!